Salutare, dragi prieteni! Un weekend foarte, foarte agitat în Statele Unite ale Americii, cu proteste în aproape toate orașele mari. Am văzut și ieri, au fost proteste în Statele Unite ale Americii. Este o presiune imensă acolo, țara parcă stă pe un butoi de pulbere. O presiune imensă între susținătorii MAGA și cei care protestează, între cei care susțin democrația. Iar lucrurile acolo, pentru că există poziția aceasta de arme, în care fiecare poate avea câte arme dorește, arme de asalt, poate duce această situație la Doamne ferește, la niște incidente și apoi la chiar un război civil. Dar să sperăm că nu va fi așa. Totuși, situația economică din Statele Unite ale Americii se înrăutățește. Astăzi vom vedea, se va redeschide bursa în jur de ora 5 ora României, sau chiar 6, mi se pare, dacă nu mă înșel, bursa de la New York. Și atunci vom vedea efectiv despre ce este vorba, dacă va exista o a treia zi consecutivă în care vor exista pierderi, după ce au existat pierderi masive joi și vineri, pe care vi le-am prezentat. 6,6 trilioane de dolari, oameni buni, adică 6.600 de miliarde de dolari s-au pierdut de către Statele Unite ale Americii pe burse. Deci companiile americane au pierdut în 2 zile datorită, sau mai bine zis, din cauza acestor măsuri idiote pe care administrația Trump le-a decis. În România s-a pierdut de asemenea în ultimele 2 zile, dar mult mai puțin, vineri chiar aproape nesemnificativ, dar astăzi se va redeschide și în România bursa la orele 10, la ora la care vorbim noi acum încă este închisă, în care înregistrez eu acest material, dar pe când îi dăm drumul, deja vor fi deschise bursele și puteți să veniți cu comentarii în acest material în care să spuneți care este părerea voastră. O să introduc probabil și un link cu situația burselor la orele 1-2 după amiaza. Bun, ce vreau să spun astăzi? Astăzi vreau să mă refer, am citit un articol foarte interesant al profesorului de economie Cristian Păun, pe care sper că îl urmăriți și voi. Este foarte, foarte profesionist în ceea ce face, deci nu putem să-l acuzăm de party-priuri sau de anti-trumpist sau anti-MAGA. Dar iată câteva lucruri pe care domnul profesor Cristian Păun de la de la Universitatea din București le spune. 1. Tarifele absurde ale lui Trump vor provoca ravagii economice în SUA, spune asta The Economist. 2. Tarifele lui Trump vor provoca încetinirea economică, inflație și șomaj în SUA, spune guvernatorul federal, Rezervei Federale din Statele Unite ale Americii. 3. Au mai fost evoluții negative pe bursă la căderea unei bănci, în pandemie, la acțiunile altor țări. Dar niciuna nu a avut amploarea celei care au urmat acțiunilor președintelui Trump. Este foarte periculos ce face el. Spune Lawrence Summers, profesor la Harvard, fost secretar al trezoreriei SUA. Deci, vedeți, sunt niște lucruri pe care și Cristian Păun le-a preluat de la o serie de somități în domeniul economiei din Statele Unite ale Americii. 4. Cea mai mare economie din lume a impus tarife mari celor mai importanți parteneri comerciali ai săi, o decizie politică care aproape sigur va duce la represalii. Acest lucru spun mai mulți profesori, între care Coibion și profesor M. Weber de la Chicago Booth. 5. Formula lui Trump după care a calculat tarifele noi este greșită. Tariful mediu ponderat al SUA cu China în 2023 a fost de doar 3%, nu de 67% cât afirmă administrația Trump că a fost, spune Cato Institute. 6.
În formula lui Trump s-a folosit o elasticitate de răspuns la tarife de 0,945 în loc de 0,25 cât este recomandat în formule similare. Asta duce la tarife între 10 și 50% în condițiile în care niciun tarif al unei țări ca SUA nu depășește 14%, 14%. Spun Corinth și S. Vöger la American Enterprise Institute. În orice scenariu, SUA pierde cel mai mult, cam 1,5% din PIB și circa 440 de miliarde de dolari doar din majorarea taxelor vamale, la care se adaugă celelalte efecte previzibile, inflație și șomaj, care vor depinde, bineînțeles, de amploarea retalierii. Retaliere care se așteaptă atât din partea țărilor UE, cât și din partea țărilor asiatice, între care China și Japonia, Coreea de Sud sunt cele mai importante. Se confirmă impactul redus asupra Chinei și impact zero asupra țărilor din Uniunea Europeană și din UK. Din UK un pic mai mare de zero, dar asta este situația pe care a creat-o această administrație. Iată și tabelul care ne este prezentat de profesorul Cristian Păun. Și aici se vede clar, Statele Unite ale Americii și-au dat singur cu ciocanul peste degete, pierd 438 de miliarde de dolari, Canada pierde 38, Mexic pierde 40, Elveția pierde 3 miliarde, Vietnamul 5, Taiwanul 1,6, China 53, Japonia 2,5 miliarde, India 8,2 miliarde, Thailanda 0,5, deci aproape nesemnificativ, Indonezia 0,7 și United Kingdom 0,2 miliarde, deci 200 de milioane de dolari, mă rog, ceva nesemnificativ. Uniunea Europeană pierde 0,05%, adică 10 miliarde pe toată Uniunea Europeană. Asta este o nimica toată, deci sunt cu totul alte țările care vor pierde, între care cel mai mult va pierde, așa cum am văzut, Statele Unite ale Americii. Și aici se vede lista cu toți perdanții. Acest material a fost prezentat de către profesorul de economie Cristian Păun și a dat și niște surse de informații, așa cum vă prezentam. Da? Deci, oameni buni, Statele Unite ale Americii, din păcate pentru ei, nu știu dacă realizează cineva acum acolo în Statele Unite ale Americii, s-au împușcat singuri. S-au împușcat singuri și s-ar putea ca să dea înapoi. Am și văzut reacția lui Elon Musk, care așa foarte spășit a ieșit alaltăieri să spună că Statele Unite ale Americii împreună cu Uniunea Europeană ar putea negocia un acord de liber schimb și de liberă circulație a forței de muncă. Hopa! Deci nu venea să cred când îl auzeam. Deci ei deja își dau seama, știu ceva lucruri și vom vedea cum vor trata acest lucru. Oricum, eu cred că Elon Musk nu mai face mulți purici pe la Casa Albă. El o să fie unul dintre cei vizați și cei sacrificați de către administrația Trump atunci când treburile se vor împuți. Deja au început să miroase foarte, foarte urât. Ați văzut și voi ce s-a întâmplat în weekend în Statele Unite ale Americii, nu mai revin. Dar când auzi așa ceva că spune Elon Musk acord liber circulație a mărfurilor, a bunurilor și a forței de muncă, deja te gândești că Statele Unite ale Americii au înțeles niște lucruri și au înțeles pe pielea lor. Elon Musk cu siguranță a înțeles, are niște pierderi uriașe și a înjumătățit averea și dacă o ține tot așa, s-ar putea să nu mai poată să acopere din ceea ce deține nici măcar datoriile pe care le are. Deci nu să aibă ceva în plus, ar putea să fie un bankrupt, un falit în curând și de aia îl vedeți în ultimul timp pe
Elon Musk, atât de spășit și atât de conciliant cu toată lumea și iată cu Uniunea Europeană, pentru că Uniunea Europeană, Elon Musk pierde foarte, foarte mulți bani în acest moment din cauza acțiunilor sale imbecile. Deci nu trebuia să iasă el cu tot felul de saluturi naziste și să se încoardă așa de tare. Eu înțeleg că e pe chetamină, dar măcar când te duci la un eveniment, abține-te să mai consumi chetamină. El nu s-a abținut. În momentul de față este cam spășit, l-ați văzut. Și lucrurile astea nu o să decurgă foarte ușor. Și chiar dacă Statele Unite vor da înapoi, acest efect rămâne pentru că oamenii, europenii, canadienii, australienii, japonezii, chinezii nu vor mai cumpăra produsele americane doar din resentimente față de America. America, prin ce a făcut acum Statele Unite ale Americii, Trump și-a ostilizat întreaga planetă și lucrurile astea vor rămâne. Și încă un lucru foarte, foarte nasol, se pare că lucrurile se precipită în lume și probabil vor exista repercusiuni și pentru bursa românească și pentru cea europeană. Acum am citit o informație, acum de 5 minute, prăbușirea masivă a burselor japoneze și chineze. Japonia a suspendat tranzacționarea. Băncile de pe Wall Street cheamă brokerii mai devreme la birouri. Este Black Monday. Probabil că guvernul chinez va interveni să țină bursa cât de cât în picioare. Astăzi se scrie istorie. E ora 9, ora României și a început măcelul. Deci astăzi va fi o zi foarte importantă pe bursă. Este de urmărit foarte mult ce se va întâmpla. Așa cum v-am spus, se confirmă că va fi un tsunami la nivel global, cum vă spuneam în weekend, pe bursele asiatice. Japonia și China au suspendat în acest moment tranzacționarea pe bursă. Ca să înțelegem cât de gravă este situația și ce nasoale sunt aceste măsuri, ce drastice au fost aceste măsuri ale lui Trump, care pot distruge economia mondială, nu doar cea americană, și după fiecare criză, așa cum știm, urmează în istorie un război, Doamne ferește.